Bun venit la Odivu, podcastul în care vorbim despre motivație, sens și reconectare profesională. Eu sunt Raluca Răduță, coach transformațional și consultant în design thinking. Adevărul incomod este o mini-serie în care vorbesc despre lucruri din sfera profesională și nu numai, pe care cel mai probabil le știi și tu deja, dar la care de cele mai multe ori preferăm să nu ne uităm cu atenție. Tema acestui ultim episod din această miniserie, pentru că acesta este ultimul episod din miniseria Adevărul incomod, este despre schimbările mici în siguranță. Dacă mă urmărești de ceva timp, știi că promovez foarte mult ideea de schimbări mici în siguranță, pentru că știu foarte bine că nu ne este tot timpul la îndemână să facem schimbări mari pe care le putem considera riscante. Și să presupunem că lucrezi, de exemplu, la locul de muncă actual de 5 sau 10 ani. Nu e așa că te vei gândi de 2 ori înainte să acționezi în vederea schimbării locului de muncă actual? Sau poate te gândești de 2 ori înainte să-ți dai demisia și să începi un business pe cont propriu, pentru că, să fim serioși, este o acțiune riscantă. Sau cine știe, nici măcar să începi să lucrezi la un side business nu îți vine chiar atât de ușor. Însă știi care este adevărul incomod din spatele acestor situații? Că indiferent cât de mici sunt schimbările, ele tot schimbări se numesc. Tot este nevoie să facem niște acțiuni, chiar dacă sunt niște acțiuni mici, doar că aceste acțiuni este nevoie să fie însoțite de disciplină și de consecvență. Iar acum vreau să îți fac o mărturisire și să îți împărtășesc o remarcă pe care un client a făcut-o într-una din sesiunile de coaching de acum câteva luni. Și o rețin foarte bine această remarcă, pentru că de fiecare dată când îmi amintesc de ea, nu pot să nu zâmbesc. Ce a spus acest client? Poate că schimbările mici în siguranță sunt ușoare, dar totuși nu sunt la fel de ușoare cu a nu schimba nimic. Iar dacă stai să te gândești, chiar așa este. Este mult mai la îndemână să nu faci nicio schimbare, chiar dacă situația actuală de la locul de muncă te frustrează, te supără, te nemulțumește. Este mult mai ușor să rămâi în acea situație pe care o cunoști, să te frustrezi, să te superi, decât să faci schimbările mici, chiar dacă sunt schimbări mici. Adevărul incomod este că atunci când faci schimbări, te vei confrunta cu tot felul de stări, mai ales cu rezistența la schimbare. Și această rezistență la schimbare este normală, pentru că noi suntem programați să ne conservăm mai degrabă energia decât să acționăm în vederea pierderii energiei pe care o avem. Și mă gândesc că și prin mintea ta trec tot felul de gânduri atunci când apare ideea asta de schimbare. Și astfel de gânduri sunt de genul: nu este momentul potrivit, mai întâi e nevoie să mă gândesc, să analizez. Ți se întâmplă și ție să ai astfel de gânduri? Pentru că trebuie să-ți mărturisesc că mie mi se întâmplă. Indiferent cât de mult lucrez cu propria persoană, tot simt această rezistență la schimbare. Indiferent că sunt schimbări mici, tot simt rezistență, tot simt această nevoie de a-mi conserva energia și e nevoie să fiu într-adevăr conștientă și să fac aceste acțiuni conștient și să intru în acest proces de schimbare în mod conștient. Un aspect important atunci când vrei să faci o schimbare este să te uiți mai în profunzime la ceea ce îți dorești să schimbi cu adevărat. Este important să ai claritate, pentru că s-ar putea ca ceea ce crezi tu că îți dorești să schimbi să nu fie cu adevărat ceea ce îți dorești de fapt. Și hai să-ți dau un exemplu ca să fie mult mai clar. Mulți dintre clienții care aleg programul Schimbă Direcția vin cu ideea că își doresc să schimbe locul de muncă actual. Doar că după ce parcurgem cele 6 sesiuni de coaching din program, cu exercițiile dedicate fiecărei sesiuni în parte, unii dintre ei ajung la concluzia că nu schimbarea locului de muncă este ceea ce își doresc cu adevărat în prezent, ci că își doresc mai degrabă să aibă impact, să se simtă apreciați și respectați la locul de muncă, să simtă că au cu adevărat o contribuție în proiectele la care lucrează. Iar pentru toate aceste aspecte, de multe ori,
mai întâi este nevoie de o confruntare cu propriile convingeri limitative legate de jobul lor actual, legate de viziunea lor asupra muncii, de viziunea lor asupra vieții. Și nu numai de o confruntare cu propriile convingeri limitative, ci și cu transformarea lor, cu a lucra în vederea transformărilor, de a schimba perspectiva. Și de-abia apoi, în momentul în care fac aceste transformări, de-abia apoi ajung să analizeze dacă locul de muncă actual este potrivit, este în continuare potrivit sau e nevoie într-adevăr să ia niște acțiuni pentru a schimba locul de muncă. De aceea spun că schimbările care aparent par mici sunt de fapt tot schimbări, pentru că este nevoie să intri și să rămâi în proces, este nevoie să te duci și să te uiți la aceste convingeri limitative adânc în interiorul tău, este nevoie într-adevăr de a face niște transformări în profunzime. Iar după ce analizezi aceste convingeri limitative, nu s-a terminat procesul, ci următorul pas este să încetezi să faci presupuneri. Pentru că, hai să fim serioși, nu e așa că este mult mai ușor să facem presupuneri, să presupunem ceva despre șeful nostru, să presupunem ceva despre colegii noștri de muncă, să facem presupuneri legate de deciziile care se iau în interiorul companiei în care lucrăm. Și este mult mai ușor să facem presupuneri în loc să ne gândim la niște acțiuni concrete care ar putea proba sau infirma aceste presupuneri. Pentru că acțiunile concrete te ajută să aduni informații, te ajută să înlocuiești aceste presupuneri cu informații și observații. Și hai să dau niște exemple, ca să fie mult mai clar. Să presupunem că îți urăști șeful pentru că nu îți crește salariul și te gândești că sigur, oricum, chiar dacă ai cere o mărire, tot nu ți l-ar mări. Apoi te gândești că de ce ai mai face eforturi suplimentare de a-ți expune ideile în ședințe, că oricum nu te ascultă nimeni. Și poate uneori te gândești că ai vrea să te implici în proiecte care ți-ar aduce mai multă satisfacție, dar oricum nu ai nici timp și nici chef să faci lucrul acesta. Dar, în loc să faci toate aceste presupuneri, ai putea să începi prin a te întreba: de ce nu poți cere mărire de salariu? De ce preferi să nu îți expui părerea în ședințe? Ce te oprește să te implici în alte proiecte care ar putea să-ți aducă mai multă satisfacție? De ce simți constant că nu ai impact? De ce simți constant că nu ești văzut și auzit? Iar după ce îți pui aceste întrebări, care sunt doar câteva exemple, pentru că pot fi multe alte întrebări în funcție de contextul în care te afli. Deci, după ce îți pui aceste întrebări, este important să nu aștepți planul perfect de a le rezolva, să aștepți sau să creezi mediul perfect, să ai contextul perfect, ci să începi să testezi rapid diverse acțiuni care ți-ar putea aduce răspunsuri în legătură cu problemele cu care te confrunți legate de locul de muncă sau, de ce nu, chiar și de partea personală. În felul acesta vei putea trece de la frustrare la creativitate. Și știi de ce spun asta? Pentru că îți vei da seama că aceste mici acțiuni pe care le faci te ajută. Te ajută să ceri mărirea pe care o aștepți de 5 ani de zile, te ajută să vorbești în ședințe, te ajută să ai impact, te ajută să te simți apreciat și văzut. Iar când vei observa că aceste mici acțiuni pe care le faci ajung să te ajute, vei începe să exersezi creativitatea din ce în ce mai mult, pentru că îți vei da seama că merge, că poți să faci câte un pas mai departe în construirea drumului tău profesional și în felul acesta te vei gândi mai departe la fiecare pas pe care îl poți face. Mai auzit vorbind foarte mult despre acțiune, despre testare rapidă, despre creativitate, nu-i așa? Și spun eu că așa este, pentru că odată îmi ghidez viața după aceste aspecte,
dar le și promovez foarte mult în sesiunile mele de coaching și de mentorat. Asta pentru că acțiunile, testarea rapidă, creativitatea sunt câteva principii, nu singurele, din design thinking. Iar această metodă este cea pe care o folosesc atât în sesiunile de coaching, cum ar fi, de exemplu, programul Schimbă Direcția, dar și în testarea atunci când clienții mei din coaching vin dorindu-și să-și testeze diverse idei de side business. Tot design thinking-ul se folosește ca o metodă de a-și testa ideile. Adevărul incomod este că pentru a face schimbări, chiar și mici, este nevoie de curajul de a intra în procesul schimbării. Motivația vine din aceste mici acțiuni pe care ți le propui zilnic și pe care vei începe să le faci cu disciplină și consecvență. Dacă te regăsești și tu într-un astfel de scenariu și vrei să explorăm împreună cum ai putea să construiești drumul tău profesional de acum încolo, poate îmbinând full-time jobul cu proiectul personal, scrie-mi pe hello@ralucarăduță.com. De asemenea, găsești multe resurse atât despre motivație cât și despre design thinking pe blog pe ralucarăduță.ro. Până data viitoare, amintește-ți, claritatea nu vine din gândire excesivă, vine din acțiune, din curaj, dintr-un mic pas făcut cu intenție. Îți mulțumesc că ești aici și nu uita, nu ești un robot și nu ești leneș, ești un om și motivația ta are nevoie de grija ta, nu de critică. Ne auzim curând. Rock it with grace!